Iubiții mei, cu un an, doi, trei în urmă, am ținut aici, la Alfa și Omega, un curs lung, 31 de sesiuni, despre persoana și învățătura Domnului nostru Iisus Hristos. Astăzi continuăm, practic, învățăturile Domnului Iisus, dar am hotărât să le dau un titlu nou, și anume titlul va fi Două împărății în conflict. Am accentuat învățătura Domnului Iisus despre cel rău și despre modul în care ieșim de sub cel rău. Dar nu e necesar să știm numai cum ieșim de sub cel rău. Trebuie să știm că cele două împărății, împărăția lui Dumnezeu și împărăția lui Satan, sunt în permanent conflict. Și când ai îndrăznit să ieși de sub stăpânirea celui rău, abia atunci pornește el război împotriva ta. Câte vreme ai fost al lui, te-a lăsat în pace. Acum tu i-ai declarat război prin faptul că ai trecut de partea dușmanului lui. Să te aștepți ca el să te atace și să încerce să te ducă înapoi sub stăpânirea lui. De fapt, sunt doi stăpâni care se luptă pentru tine. Se luptă pentru mintea ta, se luptă pentru inima ta, se luptă pentru viața ta și tu ești înainte de toate obiectul luptei. Dar tu trebuie să înveți că ești în același timp un agent al împărăției lui Dumnezeu. Tu ești un luptător acum în armata mielului și trebuie să știi în ce constă lupta, să știi cum să lupți în armata Domnului Iisus și cum să biruiești, nu numai în tine, ci și în lume. Prin urmare, avem încă multe de învățat în școala Domnului Iisus și începem deci acest ciclu de lecții sub titlul general Două împărății în conflict. În prima lecție facem un rezumat al învățăturii Domnului Iisus despre împărăția lui Dumnezeu. Într-un sens e un rezumat, dar în alt sens e și mult material nou față de ceea ce am predat când am vorbit despre învățătura Domnului Iisus despre împărăția lui Dumnezeu. Domnul Iisus, oriunde mergea, avea un singur subiect de discuție, de clarificare, de învățare, și anume împărăția lui Dumnezeu. Să vedem ce înțelegea Domnul Iisus prin împărăția lui Dumnezeu. Și mergem înapoi în Vechiul Testament, pentru că toate învățăturile Domnului Iisus își au rădăcina în Vechiul Testament. Nu le înțelegem dacă nu vedem cum El le ia din Vechiul Testament și le pune într-o formă nouă. În Vechiul Legământ, în Exodul 21-24, găsim modul în care Dumnezeu a încheiat legământul cu poporul Israel. Imediat după încheierea legământului, Dumnezeu l-a chemat pe Moise pe munte, i-a arătat cum să facă cortul întâlnirii și după aceea Dumnezeu și-a instalat locuința în cortul întâlnirii, în centrul taberei. Elementul esențial în legământ era prezența lui Dumnezeu în mijlocul poporului său. Când cortul întâlnirii a fost mutat la Ierusalim și s-a făcut templul din Ierusalim, când s-a sfințit templul, lucrul fundamental a fost că
Dumnezeu a coborât acolo cu slava lui în norul acela de fum și și-a instalat locuința în templu, în Sfânta Sfintelor. Iarăși, elementul central era că poporul lui Dumnezeu este acel popor în mijloc cu căruia locuiește Dumnezeu. Și siguranța poporului era dată de prezența lui Dumnezeu în mijlocul lor. Pe la anul 610 înainte de Domnul Iisus Hristos, Ieremia anunță că datorită idolatriei, Dumnezeu va lăsa Ierusalimul și templul pradă dușmanilor. Ieremia 19, de la 1 la 13. Cum să-ți închipui că Dumnezeu va lăsa pe păgâni să cucerească Ierusalimul și templul? Păi da, acolo e locuința lui Dumnezeu. A spune că păgânii vor veni și vor cuceri Ierusalimul și vor demola templu era un afront făcut lui Dumnezeu. Și Ieremia este acuzat de trădare de patrie pentru că face afirmația aceasta și este aruncat în închisoare. A spune că Dumnezeu își va lăsa poporul pradă dușmanilor însemna că spui dușmanii sunt mai tari decât Dumnezeu și Dumnezeu va fi copleșit acolo. Dar s-a întâmplat ceva mai tragic. Profetul Ezechiel a avut viziunea plecării lui Dumnezeu din templu și din Ierusalim. În Ezechiel 10:4 și 18 și capitolul 11, versetul 23. Atunci slava Domnului s-a ridicat de pe heruvim și s-a îndreptat spre pragul casei. Slava Domnului a plecat din pragul templului. Și slava Domnului s-a înălțat din mijlocul cetății și s-a așezat pe muntele de la răsăritul cetății. În mod treptat, slava lui Dumnezeu s-a ridicat din templu și din Ierusalim și a plecat. Cea mai mare tragedie în istoria lui Israel a fost momentul când Dumnezeu a plecat dintre ei. Și sigur că imediat după aceea a venit Nebucadnețar, a cucerit Ierusalimul, a demolat templu, a ars țara și așa cum anunțase unul dintre profeți, o treime din populație a fost ucisă de sabie, o treime a fost împrăștiată și o treime a fost dusă în robia babiloniană sau așa ceva. Deci Dumnezeu a plecat. A urmat robia babiloniană timp de 70 de ani. După aceea a venit minunea cumpăratul Cirus, care spre uimirea tuturor oamenilor a spus robii evrei să-și ia bagajele și să plece acasă în țara lor și să-și refacă țara. Au venit cu mare entuziasm, au reclădit, au clădit templul din nou. Și normal că în momentul în care s-a sfințit noul templu, trebuia ce să se întâmple? Să vină din nou slava lui Dumnezeu să se așeze acolo. Dar Dumnezeu n-a mai venit să locuiască în templul acesta. Și a rămas o întrebare dureroasă. Când se va întoarce Dumnezeu să locuiască între noi? Și au trecut aproape 500 de ani. Dumnezeu nu se mai întoarce. Avem templu, dar templul e gol. Dumnezeu nu mai e prezent între noi.
Cea mai dureroasă întrebare era aceasta: când se va întoarce Dumnezeu să locuiască între noi? Foarte interesant că Isaia, care a trăit pe la anul 700, 100 de ani înainte de Ezechiel și de Ieremia, înainte ca să își abandoneze Dumnezeu poporul și să plece din Ierusalim, Isaia a văzut nu numai că Dumnezeu pleacă, dar Isaia a văzut și scena întoarcerii lui Dumnezeu. Și scena aceasta e descrisă de Isaia în două capitole, în Isaia 40 și după aceea în Isaia 52. Un glas strigă în pustie: pregătiți calea Domnului, neteziți în locuri uscate un drum pentru Dumnezeul nostru. De ce se pregătește calea? Ca să vină înapoi. Pregătiți calea ca să vină Dumnezeu. Atunci se va descoperi slava Domnului și în clipa aceea orice făptură o va vedea. Și mesaj trâmbițașilor: să vestești Sionului vestea cea bună. Iată, Domnul Dumnezeu vine cu putere și poruncește cu brațul Lui. Aceasta e în capitolul 40. Acum, în capitolul 52, el reia discuția. Ce frumoase sunt pe munți picioarele celui care aduce veștile bune sau vestea bună. Care e vestea bună? Dumnezeul tău împărățește. Și străjerii văd cu ochii lor cum se întoarce Domnul în Sion. Vestea bună e că Dumnezeu se întoarce. Și sunt niște străjeri care văd minunea aceasta. Domnul se întoarce în Sion. Și ce înseamnă asta? Că Dumnezeu împărățește. Adică Dumnezeu vine să fie din nou împărat peste poporul său. Rețineți, deci, elementele acestea văzute de Isaia. Tot aici, în Isaia 52 și apoi 53, avem menționate două personaje, care sunt de fapt unul singur. Domnul își descopere brațul său cel sfânt înaintea tuturor națiunilor și toate martirile pământului vor vedea mântuirea Dumnezeului nostru. Iată, robul meu va prăpăși. Cine a cunoscut brațul Domnului? Vă rog foarte mult să vă gândiți puțin. Brațul meu sunt eu. Sunt eu extins în afară. Cu brațul meu vă pot atinge. Cu brațul meu vă pot da ceva. Cu brațul meu vă pot îmbrățișa. Brațul meu sunt eu extins în afară. Brațul Domnului este Domnul într-o extindere în afară până la noi. El e un personaj numit robul Domnului. Și din Isaia 42, după aceea în 49, în 50 și apoi în 52, ni se vorbește de robul Domnului. Și ni se spun o serie întreagă lucruri despre robul Domnului. Și acum în 52 și în 53 ni se spune: robul Domnului e un personaj care de fapt e brațul Domnului. Robul Domnului este Domnul însuși, dar venit la noi. Și
ne aducem aminte de cuvintele Domnului Iisus care spune: Eu și Tatăl una suntem. Cine mă primește pe mine, îl primește pe Cel ce m-a trimis pe mine. Cu alte cuvinte, eu, Iisus din Nazaret, sunt robul Domnului. Eu sunt brațul Domnului. Eu sunt Dumnezeu extins în afară, ieșit în afară să vină până la noi. Ce-a fost spânacii a fost istoria poporului evreu și tragedia plecării lui Dumnezeu din mijlocul lor și întrebarea când se va întoarce Dumnezeu înapoi. Acum să vedem tragedia întregii omeniri, să vedem alt moment când Dumnezeu a plecat. Și acesta este relatat în Geneza, capitolul 3. Când omul a decis să nu-L mai asculte pe Dumnezeu. Pot să mă descurc și fără Dumnezeu. Pot să decid eu pentru mine însumi. Consecința a fost separarea de Dumnezeu. Așadar, lucrul acesta din Geneza 3 e explicat de Apostolul Pavel în Romani 1 cu 28. Fiindcă n-au căutat să-L păstreze pe Dumnezeu în cunoașterea lor, Dumnezeu i-a lăsat în voia minții lor blestemate ca să facă lucruri neîngăduite. Dumnezeu i-a abandonat pe oameni, i-a lăsat de capul lor. Întreaga omenire a fost abandonată de Dumnezeu. De ce? Pentru că ei au zis: vrem să fim independenți de Dumnezeu. Nu L-au mai păstrat pe Dumnezeu în gândirea lor. Dar oamenii n-au devenit independenți de Dumnezeu cum au crezut ei. Omenirea a intrat atunci sub stăpânirea lui Satan sau diavolul sau cel rău, pe care Domnul Iisus îl numește stăpânitorul lumii acesteia. Din momentul în care Dumnezeu s-a separat de oameni, i-a lăsat în voia minților blestemate, practic Dumnezeu i-a dat voie diavolului să devină stăpân. Și Domnul Iisus îl numește stăpânitorul lumii acesteia. Apostolul Ioan, în 1 Ioan 5 cu 19, spune: toată lumea zace sub cel rău. Și iată atunci cele două întrebări fundamentale. Una: când se va întoarce Dumnezeu la Ierusalim? Și a doua: când se va întoarce Dumnezeu la întreaga omenire? Când se va întoarce Dumnezeu la tine și la fiecare dintre noi? Când se întoarce și în ce condiții se întoarce? Pentru că El pune condiții când se întoarce. Vom vedea care sunt acelea. Răspunsul la întrebările fundamentale ne-l dă Domnul Iisus Hristos. Și cel mai succint, răspunsul e dat în Marcu 1, 14-15. Iisus a venit în Galileea și proclama Evanghelia, adică vestea cea bună a lui Dumnezeu. El zicea: s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Pocăiți-vă și credeți vestea cea bună.
Cu alte cuvinte, se întoarce Dumnezeu înapoi și vom vedea pe parcurs că trebuie să adăugăm. Se întoarce Dumnezeu înapoi la voi prin mine. Dumnezeu se întoarce înapoi prin brațul său, așa cum a prevăzut Isaia, sau prin robul său. Și Domnul Iisus a deschis cartea lui Isaia în Nazaret și a citat unul din textele despre robul Domnului și a spus: acum s-au întâmplat aceste lucruri. Dumnezeu se întoarce în persoana Fiului Său. Vreau să subliniez că singurul subiect al discuțiilor Domnului Iisus era împărăția lui Dumnezeu. În Capernaum i s-au cerut să rămână numai la ei, dar Domnul Iisus le spune: trebuie să vestesc Evanghelia împărăției lui Dumnezeu și în alte cetăți, fiindcă pentru aceasta am fost trimis. Și în Luca 8:1, Iisus umbla din cetate în cetate și din sat în sat și predica și vestea Evanghelia împărăției lui Dumnezeu. Pe lângă predici, Domnul Iisus folosea pilde și aproape toate pildele Domnului Iisus încep cu cuvintele: împărăția lui Dumnezeu se aseamănă cu. Și cel mai extraordinar e să vedem că după ce a înviat din morți, acesta e citat din Faptele Apostolilor, capitolul 1, versetul 3, după patima lui, li s-a arătat viu, arătându-li-se și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Chiar și după înviere, Domnul Iisus a avut un singur subiect de discuție: împărăția lui Dumnezeu. Nu vi se pare ciudat că noi nu prea auzim predici despre împărăția lui Dumnezeu? Acesta nu e un subiect frecvent în predicile noastre. Trebuie să ne întrebăm de ce nu. Și ca să aflăm de ce nu, trebuie să înțelegem ce e împărăția lui Dumnezeu și să vedem că omului nu-i prea place ce înseamnă împărăția lui Dumnezeu. Subiectul nu-i plăcut firii noastre umane. Dacă tot timpul Domnul Iisus a vorbit numai despre împărăția lui Dumnezeu, cât de important trebuie să fie subiectul acesta? Haideți atunci să-i dăm atenția cuvenită și să încercăm să-i pătrundem esența. Noi suntem în școala Domnului Iisus. Vrem să studiem învățătura Domnului Iisus. Și dacă vrem să înțelegem gândirea Domnului Iisus, e normal că trebuie să înțelegem învățătura Lui despre împărăția Lui Dumnezeu. Când vorbim de o împărăție, ne gândim la două lucruri. Împărăția, cuvântul împărăție are două înțelesuri. Un înțeles teritorial și unul dinamic. În înțeles teritorial, o împărăție este un teritoriu în care se face voia împăratului. De aceea, când ne rugăm, vie împărăția ta, atunci zicem: facă-se voia ta pe pământ cum se face în cer. Aici avem: să vie împărăția ta pe pământ, să fie teritoriu împărăției aici. Dar ce înseamnă asta? Asta înseamnă un loc unde se face voia lui Dumnezeu. Un teritoriu și în mod dinamic, orice loc unde
se face voia lui Dumnezeu, acolo e împărăția lui Dumnezeu. În sens dinamic, deci, împărăție înseamnă stăpânire, autoritate, domnie sau putere. Cine este stăpân peste mine? Cine are autoritate peste mine? Cine are domnie peste mine? Cine are putere peste mine? Sunt practic aceeași întrebare, dar schimbând cuvântul ne dăm seama câtă importanță are înțelesul acesta dinamic. Stăpânirea lui Dumnezeu, autoritatea lui Dumnezeu, domnia lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu peste mine. Ne ducem înapoi la începutul tragediei umane. Când Adam și Eva au ascultat de șarpe, Pavel zice, nu l-au păstrat pe Dumnezeu în cunoașterea lor. Și Dumnezeu i-a lăsat în voia minții lor blestemate. Ei au crezut că au devenit independenți, dar ei au intrat sub stăpânirea, autoritatea, domnia și puterea lui Satan. Cele patru cuvinte despre împărăție. Prin ascultarea de Satan au intrat sub stăpânirea, autoritatea, domnia și puterea lui Satan. Și acum Domnul Iisus a făcut anunțul. Împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Ce însemnează aceasta? El e suveran. El e stăpân peste tot. Chiar și peste diavolul el e stăpân. Diavolul nu e egal cu Dumnezeu. Nu sunt două împărății cu împărați egali. Dumnezeu e suveran chiar și peste diavolul și diavolul trebuie să-i ceară voie lui Dumnezeu să facă anumite lucruri. Cum a fost în cazul lui Iov și în cazul lui Petru, când Domnul Iisus spune, Satana te-a cerut să te cearnă. Deci el nu este absolut, dar Dumnezeu îi recunoaște dreptul de stăpânire pentru că noi i l-am dat. Când noi l-am ascultat pe diavolul, noi am intrat sub autoritatea diavolului. Acum Dumnezeu se întoarce și primul lucru care ne-l spune Dumnezeu este o întrebare. Vă place unde sunteți? Vă place să fiți sub stăpânirea lui? Dacă nu vă place, eu sunt dispus să vă devin din nou stăpân. Băgați de seamă, Dumnezeu nu vine cu forță să-și impună stăpânirea. El a plecat și Evanghelia împărăției sau vestea bună împărăției este că Dumnezeu se întoarce la oameni și își oferă din nou stăpânirea. Își oferă stăpânirea. El ne spune, eu sunt dispus să vă fiu din nou stăpân. Sunt voitor să vă fiu din nou stăpân. Dar nu cu forța. Eu vă fac o ofertă. Dumnezeu se întoarce ca să ne ia din nou sub stăpânirea lui. Stăpânul cel bun să ia locul stăpânului cel rău. Acum să înțelegem situația pe vremea Domnului Iisus.
Când au auzit oamenii de împărăția lui Dumnezeu, ei s-au gândit, ce va face acum Domnul Iisus ca să instaleze împărăția lui Dumnezeu? Întâi trebuie să zdrobească pe romani. După aceea trebuie să renască împărăția lui David. Răul trebuie să dispară, nedreptatea, minciuna, viclenia, înșelăciunea, sclavia, etc. Toate astea trebuie să dispară. Acestea le așteptau ei de la Mesia. Și foarte interesant că Domnul Iisus n-a făcut așa ceva. Asta a fost marea dezamăgire a evreilor, pentru că ei se așteptau la aceste lucruri. Dar Domnul Iisus a zis, nu, nu așa ceva. Foarte interesant, Domnul Iisus și-a arătat puterea de Dumnezeu. El a ținut ca oamenii să vadă că el are autoritatea lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu. Și prima dată a fost când a transformat apa în vin la nunta din Cana. Numai ucenicii au înțeles. El și-a arătat slava sa și ucenicii au crezut în el. Acum, știți că întrebarea era, când se va întoarce slava lui Dumnezeu? La nunta din Cana s-a văzut slava lui Dumnezeu. Prima dată. Când Domnul Iisus ceartă un duc necurat și el iese din om, ei întreabă, ce înseamnă lucrul acesta? El poruncește cu stăpânire și cu putere duhurilor necurate și ele ies din el. Păi asta numai Dumnezeu poate să o facă. Încă o dată, el demonstrează puterea lui de Dumnezeu. Când Domnul Iisus e în barca lui Petru și îi spune, Petre, aruncă plasele ca să pescuiești. Petru i-a spus, Doamne, eu sunt pescar, Tu ești tâmplar. Nu te supăra, vreau să știi că aici nu sunt pești. Toată noaptea am pescuit aici și nu sunt pești. Dar, Doamne, la porunca Ta, eu arunc plasele. Și în clipa următoare, zmucitura și mulțimea aceea de pești, încât au trebuit să cheme alte bărci. Veniți, ajutați-ne! Ce a înțeles Petru? Numai Dumnezeu putea să știe că acolo sunt pești și numai Dumnezeu putea să poruncească la atâția pești să vină dintr-o dată acolo. Numai Dumnezeu putea face așa ceva. Și s-a îngrozit. Îl am pe Dumnezeu în barca mea. Doamne, pleacă de la mine că sunt un păcătos. Și Domnul Iisus îi spune, Petre, acum ai văzut cine sunt. Nu plec de la tine, ci vii tu la mine. Vino în școala mea. Atunci a lăsat Petru totul și a intrat în școala Domnului Iisus. Domnul Iisus continuă să-și arate autoritatea și puterea. Când patru oameni i-au adus pe targă un paralizat, Domnul Iisus îi zice, omule, păcatele ți sunt iertate. Stai puțin, numai Dumnezeu poate ierta păcatele. Așa e, numai Dumnezeu poate ierta păcatele. Dar tot așa, numai Dumnezeu poate să-i spună acestui paralizat, ridică-te, ia-ți patul și umblă. Și ca să vedeți că eu am putere să iert păcatele, adică am autoritatea lui Dumnezeu, ridică-te, ia-ți patul și
pleacă acasă. Când Domnul Iisus potolește furtuna pe mare, certând vânturile și marea, ucenicii întreabă: ce fel de om este acesta, de-l ascultă până și vânturile și marea? Iată o succesiune de demonstrații ale puterii lui Dumnezeu. Aici avem pe Dumnezeu venit până la noi. Cu puterea aceasta, Domnul Iisus putea să distrugă pe romani. El putea să o facă. A demonstrat din plin că are putere de Dumnezeu. Și în loc de asta, el se limitează să tot predice, să tot predice, să tot predice despre împărăția lui Dumnezeu și face o școală în care adună ucenici și pe ăștia îi învață un singur lucru: împărăția lui Dumnezeu, împărăția lui Dumnezeu. Oamenii erau dezamăgiți că Iisus nu face ceea ce așteaptă ei să facă. Foarte interesant, Ioan Botezătorul, care știa că Domnul Iisus e Mesia, dar care aștepta ca și ceilalți evrei ca Mesia să pornească lupta politică, din închisoare îi trimite mesaj: tu ești acela care are să vină? Deocamdată nu vedem că tu ești acela. Sau spune-ne și atunci așteptăm pe altul. Domnul Iisus le spune: eu n-am venit să fac o revoluție, o transformare radicală a lumii prin forță. În loc de asta, el spune pildele cu semănătorul și sămânța. Împărăția lui Dumnezeu este un semănător care seamănă sămânța și în explicare spune cuvântul despre împărăție. Și imediat vine cel rău și se caută să fure. Și vom vedea ce însemnează aceasta. Când un om aude cuvântul privitor la împărăție și nu-l înțelege, vine cel rău și răpește ce a fost semănat în inima lui. Aceasta este sămânța căzută lângă drum. Sămânța bună, iar când sămânța căzută pe pământul bun, este cel ce aude cuvântul și îl înțelege. E foarte important să facem un efort intelectual, să înțelegem exact în cuvântul despre împărăție, adică învățătura Domnului Iisus despre împărăție. Cei care sunt pământul bun sunt cei ce au auzit cuvântul și îl țin într-o inimă bună și curată și fac roadă prin perseverență, prin răbdare. Întrebarea evreilor era, și a ucenicilor, de ce nu folosește Iisus puterea pe care o are, că ne-a arătat că are putere, să instaleze prin forță împărăția lui Dumnezeu? Și el spune: eu sunt doar un semănător. Sămânța mea e cuvântul sau învățătura despre împărăția lui Dumnezeu. Cel rău este liber să intervină și el. Ce e aici? Este o luptă pentru mințile oamenilor. Două împărății în conflict. Titlul pe care l-am dat acestei serii noi de lecții despre învățătura Domnului Iisus: două împărății în conflict. Deci, atenție mare, când un om aude cuvântul privitor la împărăție și nu-l înțelege, și dincolo, cel ce aude cuvântul lui Dumnezeu și-l înțelege. E de o importanță fundamentală să înțelegem învățătura Domnului Iisus despre împărăția lui Dumnezeu. Ce este împărăția lui Dumnezeu?
punem acum la oaltă tot ce am învățat. Împărăția lui Dumnezeu este situația în care un om a acceptat ca asupra lui să se exercite autoritatea, domnia, stăpânirea sau voia lui Dumnezeu. În mine nu se mai face voia mea, în mine se face voia lui Dumnezeu. Asta înseamnă eu m-am pus sub autoritatea, sub domnia și sub stăpânirea lui Dumnezeu. Aceasta trebuie să o înțelegem noi, că e o situație în care eu zic nu cum vreau eu, ci cum vrei tu. Dacă nu e așa în viața ta, dacă tu mergi înainte și faci ce vrei tu și n-asculți de el, tu nu ești în împărăția lui. Cumva tu ai ieșit de sub autoritatea lui. Și vom vedea că un om poate să vină în împărăția lui Dumnezeu și după aia poate să iasă afară. De la început Dumnezeu nu te obligă să vii. Și Dumnezeu nu te obligă să stai. Dumnezeu nu te obligă să vii și după ce ai venit nu te obligă să stai. Ci El te roagă. Rămâi. Rămâi în mine, rămâi în învățătura mea, nu pleca de aici. Și când Domnul Iisus te roagă, rămâi în mine, El de fapt îți confirmă, tu poți pleca din mine. Nu face prostia asta, nu pleca din mine, nu ieși din voia lui Dumnezeu. Când îl asculți pe cel rău, atunci tu te bagi înapoi acolo. Cu ce scop se întoarce Dumnezeu la noi? Dumnezeu se întoarce la noi prin Domnul Iisus să ne ia în stăpânirea Lui. Stăpânul bun să ia locul celui rău. Eu am făcut aici o notiță să vă dau o ilustrație. Un profesor de la Universitatea de la Cluj a făcut un studiu al împărăției, al Imperiului Britanic și al Imperiului Turc. Oriunde s-a dus Imperiul Britanic, a făcut drumuri, a făcut școli, a făcut parlamente, i-a învățat pe oameni civilizația, i-a învățat democrația, i-a învățat disciplina, i-a învățat dreptatea. Și după 50 de ani sau 60 de ani, după ce Imperiul Britanic s-a retras din India, India funcționează și astăzi după sistemul britanic. Și acum unul din conducătorii Indiei a mulțumit Angliei pentru că i-au învățat ce-i democrație. Imperiul turcesc a venit numai să prade, să jefuiască, până acolo încât oamenii au ajuns să locuiască în bordeie săpate în pământ. N-au făcut altceva decât să ne fure și să ne lase în cel mai mare întuneric. Și profesorul acesta mi-a spus, gândește-te ce-ar fi fost dacă în loc să fim 400 de ani sub turci, am fi fost 400 de ani sub britanici. Sub un stăpân a trebuit să fii. Dar ce diferență între stăpânul turc și stăpânul britanic? Noi nu putem fi independenți. Întrebarea e simplă. Pe care stăpân îl preferi? Elementul esențial în discuție este că Dumnezeu ne vrea persoane libere. Și El îl lasă pe Satan să existe tocmai ca să ne creeze nouă libertate de alegere. Dumnezeu își dorește fii care îl aleg pe El în libertate.
ne uităm la cel rău, ne uităm la Dumnezeu și zicem, nu mai trebuie stăpânul acesta, îl vreau pe acesta.